Bună ziua, toată lumea, și bine v-am găsit la un nou episod. Vreau să vă anunț că episodul ăsta, cum a zis un mare filozof, îl poate vedea numai handicapații. Așa că dacă sunteți handicapat, sunteți handicapat, dacă are logică. Și după cum știți, maestrul meu, maestrul meu Lifi i s-a șters canalul, așa că vreau să vă anunț că eu devin al doilea Lifi de România. Mai sunt niște copii de ale mele, dar ignorați-le, vă rog. Așa că azi o să vorbim despre o problemă care este în viața mea și chiar mă deranjează, și aceea este fenomenul Minecraft. Într-o zi, un mare pro player de Fortnite mi-a zis: dar de ce nu jucăm Minecraft modat? Și am zis: hai să jucăm. Ce s-a întâmplat după, nu, e foarte groaznic, dar mă rog. Am făcut serverul de la Moca, că n-avem bani, suntem săraci, suntem copii orfani. Toate bune și frumoase, ne jucăm noi liniștiți, dar ceva ciudat se întâmplă. Nu ne mai jucam alte jocuri, cum ar fi CSGO, era să Fortnite, dar poate și Fortnite, nu se știe. Cum ar fi CSGO. Am jucat de câteva ori CSGO, după ce am jucat, după cum vedeți sunt și bun la surf. Am jucat de câteva ori CSGO înainte să, adică după ce am jucat Minecraft, și era ceva suspect. Toți erau cartoafe, toți erau cartoafe și mereu pierdeam, ceea ce nu mi se părea așa, cum să zic eu, corect. Ceva ciudat era la mijloc. Am jucat niște meciuri cu un prieten foarte bun de Roblox. Avem gagici și pe Roblox. Am jucat câteva meciuri și am văzut, ba egal, ba mai pierdeam un meci, dar câștigam, frate, câștigam. Și găseam întotdeauna echipă destul de bună. Ceea ce mi s-a părut foarte suspect și ceea ce însemna să nu mai mă joc cu prietenii mei, pentru că sunt prea cartoafe. Din păcate, încă mai sunt niște copii care încă mai joacă Minecraft. Aș vrea să le găsească cineva un antidot. Sper să o facă în curând, pentru că sunt obsedați de Minecraft, din păcate. Dar unul dintre ei, cel care mi-a zis că să facem server de Minecraft modat, văd că și-a revenit. Azi a jucat Fortnite la turneu, s-a jucat destul de mult și văd că acum și-a instalat și Faceit, adică e imposibil așa ceva. În rest, doi puradei încă mai joacă Minecraft, mi-e milă de ei, v-am zis, sper să le găsească un antidot în curând, chiar mi-e milă de ei. Și da, cam acesta a fost episodul, sper că a avut mult sens, vă dați seama. Vreau să vă zic că eu sunt Lifi și că să vă iau, adică nu, să vă dea o acadeaua.